Un nou corner executat de Herghiligiu, foarte bine spre colțul lung. Antonio Bradu scoate bine în flanc pentru Andrei Herghiligiu, față în față cu Lupșe. Herghiligiu încearcă să pătrundă în careu, ia fața lui Lupșe, centrează în fața porții, acolo vine pe bara a doua Trășcan. Gol! Ovidiu Trășcan deschide scorul pentru Corvinul în minutul 10. Mielu deschide scorul pentru Corvinul cu o execuție senzațională, un șiret în plin în colțul scurt direct sub bară și iată ce poveste frumoasă, un hunedorean jet pe jet deschide scorul aici la Oradea pentru echipa noastră după fix 10 minute. Corvinul Hunedoara conduce pe CA Oradea cu 1-0. Lupșe acum pentru Chițan. Mingea cred că s-a dus în afara jocului, nu? Continuă, deși mi s-a părut că balonul ieșise. O trecere frumoasă, cade în careu și este penalti pentru CA Oradea. Un fault al lui Garuti, dar eu am impresia că mingea a ieșit la acea intervenție a lui Chitaș, care a căzut în careu. Va trebui să ne lămurim după acest joc, dacă am văzut bine sau nu, dar este 11 metri pentru formația gazdă, a arestat deja mingea Cârjan acolo. La prima fază mai periculoasă în flancul stâng pentru gazde în acest minut 24. Penaltiul nu cred că este discutabil, cred că l-a agățat acolo Garuti în careu pe acest Chitaș, un jucător foarte, foarte activ. Așadar, față în față Lefter cu Cârjan. Cârjan execută superb în vincul și este 1-1 aici pe Iuliu Bodola în minutul 25. Recuperează Andrei Roșu mai departe pentru Arnăutu, care deschide în flanc pentru Andrei Herghiligiu, talonat de același David Lupșe. Herghiligiu își face mingea pe piciorul stâng, trage pe colțul lung. Ceva probleme acolo pentru Bobur. Centrează în preajma careului pentru același Chita și își face preluarea. Șutul său este modest, reținut fără probleme de Fane Lefter. Între linii coboară bine Andrei Herghiligiu. E o fază importantă de atac pentru echipa noastră. O pasă în spatele fundașului pentru Iacob, centrare în fața porții. Iacob, șutul lui Arnăutu, un blocaj, se ducea spre colțul lung această minge. De partea cealaltă, echipa noastră care este acum în atac, o pasă pentru Andrei Roșu, care ia fața fundașului. Andrei Roșu rămâne în posesie. Roșu toarce pentru Arnăutu. Gol! Gol Corvinul! Iată ce înseamnă să insiști asupra unei mingi care la un moment dat părea pierdută. Andrei Roșu i-a luat fața fundașului, a ajuns în fața porții, a scos excelent pentru Sergio Arnăutu și din minutul 50, din minutul 47, îmi cer scuze, este 2-1 pentru formația noastră. Gol marcat simplu de Sergio Arnăutu. Atenție însă la această fază cu o nouă centrare în careu pentru același decar al bihorenilor care cade. Iată pe Antonio Bradu, care recuperează, trimite o minge de urmărire, a plecat din jumătatea proprie acolo. Andrei Roșu așteaptă ajutor în careu, același Antonio Bradu a sprintat în fața porții. Andrei Roșu centrează pentru Bradu, gol! Gol! Corvino! Înscrie Antonio Bradu! Extraordinară această cursă a lui Antonio Bradu. Corvinul a ieșit pe contraatac din propria jumătate. Pasa lui Antonio Bradu pentru Andrei Roșu, care scoate în fața porții pentru latul lui Antonio Bradu. Și este 3-1 pentru Corvinul, care punctează în decurs de doar 5 minute de 2 ori. Și este fiestă în peluza nord hunedoreană. Și CSM Reșița avansează și șutează peste acolo. Văzând cum se mișcă lucrurile în acest moment pe teren, pot spune că echipa din Oradea cam depus armele. Ba mai mult, a și căzut fizic, așa cum așteptam. O minge pentru Herghiligiu, un duel acolo cu Călin Juș. Lasă foarte bine Herghiligiu pentru Andrei Roșu, care pierde pe trupe acesta. Gol!
Andrei Roșu! Corvinul ca Oradea, 4-1, după ce a reușit două pase de gol, Andrei Roșu reușește să puncteze cât de simplu din nou. L-a pierdut pe drum pe Călin Jurj, acesta a alunecat, Roșu a șutat cu stângul în cross pe Fentă și înscrie pentru 4-1 lucrurile cât se poate declare pentru Corvinul la intrarea în minutul 71 a acestei întâlniri, fiesta alb-albastră aici la Oradea. Nouă acțiune acum în careu a lui Andrei Roșu, care preferă să scoată mingea în 6 metri acolo pentru Laurențiu Buș. Care este în afara suprafeței sale, Giura îi pasează mai departe lui Laurențiu Buș, care scapă singur. Laurențiu Buș îl depășește pe Bob. Buș bară! O ocazie mare ratată de capitanul nostru de a face 5-1. Un șut în bară, rămân în posesie bihorenii, dar timpul se scurge evident în favoarea echipei noastre. Mircea Ion îl depășește pe Jair, o pătrunde în careu, Ion șutează și este gol! O fază care nu anunța mai nimic, însă aduce golul pentru bihoreni în al doilea minut suplimentar. Acum pentru Simon în flancul stâng, Simon, o bicicletă frumoasă, Simon caută vincul! Ce execuție frumoasă a încercat acolo Simon. E mai multă concentrare pe acest final de joc, pentru că bihorenii încearcă cu ultime resurse să reintre în joc și în cărțile calificării. O minge a lui Ion acum, un șut de la distanță care nu-i poate pune probleme lui Pane Lefter. Este fluier final aici la Oradea, CEA Oradea Corvinul Hunedoara, 2-4, victorie categorică pentru formația noastră. Vă reamintesc că marcatorii Ovidiu Trășcan în minutul 11, Arnăutu în minutul 47, Bradu în minutul 50 și Andrei Roșu în minutul 71, în vreme ce pentru bihoreni a marcat în minutul 25 din penalti Cârjan și în minutul 90+2 Mihai Ion. Returul sâmbătă de la ora 17:30 pe Arena Mihail Klein, unde vă așteptăm în număr cât mai mare.